Ana Ciceală, primar sector 3, pe 9 iunie. Când ai o urgență noaptea sau copilul s-a îmbolnăvit în weekend sau trebuie să scoți firele de la operație într-o sărbătoare legală, nu e nevoie să mergi la UPU. Primăria trebuie să-ți asigure servicii medicale de permanență. Acestea sunt cabinete de primiri urgențe și au program și noaptea, și sâmbătă și duminică și sărbători legale. Șocant, la noi în sector nu există niciun astfel de centru, deși legea spune că trebuie să existe la fiecare 25.000 de persoane. Asta înseamnă la noi în sector că ar trebui să existe 22 de astfel de centre. Primăria ar trebui deci să pună la dispoziția medicilor spații pentru astfel de cabinete sau să identifice pe acei medici care își doresc să deschidă centre de permanență. A preferat însă să dea autorizații pentru păcănele și să pună pavele. În primul mandat voi deschide 4 astfel de centre medicale de permanență, degrevând presiunea medicală de pe spitale și de pe UPU. Voi găsi spații pentru aceste centre, voi lucra împreună cu Direcția de Sănătate Publică București și cu Nicușor Dan și voi atrage medici care își doresc să facă astfel de servicii pentru sectorul 3. 3. Sector de viitor. Pe 9 iunie, Ana Ciceală, primar la sector 3.